m-am prins cu osciloscopul portabil de 125. Să vedem aici. Deci aici avem un switch Arduino care crește și scade factorul de umplere pe pinul 9, undeva de 490 de Hz, după cum indică aparatul. Bine, el are și aparat de măsură. Aici schimb gama. Baza de timp, vedeți? O secundă, e prea mică. 2. Revin. Deci poate folosi și cu aparat de măsură. Dar trebuie să ajung pe la de vi l-am luat și mi-e greu să-l... Deci este domeniu 2V sau 5p diviziune 5, 10, 20 maxim, deci 20 cu diviziune 60 și mai are și, dacă uitați aici, să vedem, avem și sondare și adivizor. Mic ori 10. Așa. Și aici măsoară tensiunea la vârf, dacă nu înșel, asta măsoară, iar asta este acesta e primit de la Adi, el cine?